Ia zi, mă, injector, cum te cheamă pe tine? Ia zi, tălătă. Hai zi, hai zi. Injectorul numărul 1, nu te cheamă, nu? Uite, ia Mașina neamțului. mașina neamțului, Mașina neamțului. Passat B5. Passat pe 5. E mașina neamțului care neamțul teoretic a făcut mașina asta pentru confortul lui, pentru sportivitatea lui, pentru fiabilitatea lui, pentru familia lui, Ai uitat ceva important. pentru Opulență. opulența lui. Un neghere foarte clasic, o galerie de admisie foarte clasică, deci un motor foarte performant, domnule. Ce vedeți voi pe aici cu burășturi și asta nu e, că Volkswagen Das Auto. Poate să ai puterea. Hai, Pali. Ia Dalta, Ciocanu. Uitam. Hai pe apă, mă. Costi, adu și mie trusa de extras injectoare aia mare. Ce avem de la băieți aici? Bam! Ia uite! Te duci la război cu asta. E ca să știi o treabă, ori merge, ori nu merge, nu? Ori scoatem, ori iese. Ia zi, mă, injector, cum te cheamă pe tine? Ia zi, tălătă. Hai zi, hai zi. Injectorul numărul 1, nu te cheamă, nu? Bine. De ce nu vrei să ieși afară? Poți să-mi spui? De ce? A, vrei să ieși afară acum? Bine, mă. Băi, e prea ușor, mai bagă-l odată. El nu s-a speriat când a văzut cu ce am venit aici? Ei vorbi frumos. Știa, ce a zis? Bă, hai că eu sunt abia 1. 4 are o surpriză pentru tine. Da. Gata, primii frați, afară. Afară. Să vedem. Injectorul 1, injectorul 2. Șaibele de foc sunt aproape bunicele. Până aici, acceptabile. Trebuie filetat de tot că stricăm filetul la injector. N-ai avut nimic palpitant. Hai, mai așteptăm. Injectorul 3 și 4, șaibele de foc relativ bune și aici. Asta era. Pac și pac. Dacă mă dai cu grijă, cu atenție. Frumos, mă. Frumos. Rututututututu. E 60. E facelift asta, are 230 de cai, 30 și un pic de cai. Are câțiva. E ce trebuie. Echilibrată, 6 purceluși. Bine, nu se compară cu unul. Îți dau o palmă ca să o vezi acolo? Da. Sau nu se compară cu băieții ăia de acolo? Pasa. Da. Nu se mai alimentez.
Acum o să dea Bogdan. Gata, Bogdan? Automat, să vedem dacă dă pe lângă tachet, nu? Oarecum da, să vedem ce dă. Ia, dă-i un pic de probă. Stop! Stop! Pentru funcționarea lui în relantiu pare o cantitate mare de ulei, că îl dă pe la culbutori. Adică mai exact pe la tacheți. Atât de mult vine la un moment dat. Pare că ar veni foarte mult. Și știi care e faza? Iese pe găurile de la tacheți pe aici rău de tot. Altceva. Trebuie să-i 6 frați la masă, E altceva. altfel e Nu meniu. se ceartă între ei, nu. E masa mare. E bună turbina. Are sunet? Are foarte calm axul. Bun. Stai așa, că suntem la ora de box. Hai mă, stai acolo. Ah! Păi nu, aici e cimentarea normală și aici e luată toată cimentarea după tachet aici sus. Fix pe unde iese uleiul. Uzură inegală pe tachet. Adică aici. Aici mai puțin, aici foarte mult pe partea de sus. Până acolo. De exemplu, ăsta iese foarte greu. Ăla a ieșit foarte repede, doiul. Același lucru. Ăsta chiar mai rău, e și josul dat. Foarte mare. La fel, uzură foarte mare. Foarte mare uzură și la asta. Uzură mare. Asta arată mai bine. Oarecum. O să ieși foarte repede. Și are uzură pe tot cercul lui, în jur împrejur, dacă îl învârți. Partea de sus e uzură. Foarte mare uzură. E pe tot tachetul, jur împrejur. A ieșit repede. Foarte repede a ieșit asta. Wow! Aici este uzură foarte mare. Și atent, uzura e în felul următor. Nu este pe tot tachetele aici, aici este deloc. Da? Și când îl învârți, pe partea santă, ce avem aici? Deci că și-a pus ochelari de soare. Vezi? Aici este uzură gravă, se vede. Și aici nu-i deloc, nici măcar n-atinge. Da. Deci aici e o uzură foarte mare. Uzura inegală. Un Pe- cilindru. Nu s-a mai învârtit. Aha. A bătut într-un loc și acolo. Dacă se învârtea, circula rotund, avea bătaie. Dacă nu s-a mai vârtit, înseamnă că lăcașul, lagărul... În chiloasă este și mai uzat. O să vedem după ce curățăm. Bun, aceeași problemă și aici avem. Este o uzură aproape egală, dar foarte, foarte mare. Mai mare ca pe admise. Deci pe evacuare se vede că uzura e cam de 2 ori mai mare, vizibilă. Și toți tacheții din afară de primul, ceilalți toți pe evacuare este au ulei, e plin cu ulei, dar este imediat.
aceeași poveste. Fii atent, uite. Fii atent cum e aici. Uite și tu. Este uscat, adică uscat, nu are deloc uzură aici. Și când învârtim tachetul, ce am găsit aici? Uzură maxim. Partea de jos și partea de jos puțin într-un colț. Deci, rău de tot. Ăsta are tendință să iasă un pic mai greu, dar nu o să vină să crezi. Este uzură gravă, maximă. Uzură gravă într-un punct. Aici nu e, aici e. Uzură jur împrejur, partea de sus foarte grav. La fel aici, aici nu este uzat deloc, nu are uzură deloc și îl învârtim și ce avem aici? Japonia, făcut în Franța. Japonia, dacă e. Am carasul. Ce are această mașină? Stai. Ce are? O listă. Are ceva listă. Multe chestii de verificare. Așa. Are lichid în Are, da. Răcire? Am mai mers de completat măcar. Bine, omul a cerut verificarea lichidelor. Asta trebuie să vorbesc, dacă nu se știe nimic despre antigel, lichid de frână, ulei cutie, ulei diferențial, o să înlocuiască tot, că deja are pare să aibă mai mult 15 ani sau ceva, deci nu strică făcute toate schimburile de ulei, de lichid, de stea liniște. tot. Hai. Mai ales dacă vrei să folosești mașina, nu știu. Genul ăsta de mașină, cred că o folosești la De toate. chestii. E o mașină rea și nici nu e foarte scumpă să faci. Măricică, înaltă, nu știu cu consum, cum stă, dar fiind motor de nou diesel, cred că nu e rău. Portbagaj imens, loc în spate, Confortabil. foarte confortabil. O roată se învârte. Avem scut de metal. Nimic. Se învârte și asta. Încă una care se învârte. Bă, te pomeni că la asta se învârt toate patru. Odată. Odată. Bate în bucșa asta de aici, în crucea asta de la Cardan. Bă, e cam nasoală situația. Vezi, ia uite. La face grav. Asta trebuie prima dată făcut. Și asta are explicarea, vezi? Bine, o să verificăm complet. Trepidație. Trepidația de la 120 la 150. Interiorul e ok. Are și un fel de navigație, dar loc să pui altă. Climatizare auto. Manuală, selector acolo ca la Duster. Spațiu e suficient, scaune electrice, tot ce trebuie. În spatele loc suficient. Ia dai și portbagaj. Aline? Da. Ai loc tu și conmigo în portbagajul ăsta. Da? Da. O chestie interesantă la acest motor de 2.0. Care s-a pus și pe Megane, Laguna, cred. 2.0, 150 de cai. 150 și 173 de cai. 110 și 127 kW. Asta e 250. 273. Asta e 273? Da. Nice. E varianta un pic mai puternică. Deci Da. zic care e șmecheria aici. Capacul de umplere, Adică ăsta. da, este și jos. Uite-l pe masă acolo. Și tu Și el- practic Eu tornul lui pe jojă, practic. Și el comunică direct cu baia și nu am treabă cu capacul de supap, capacul de culbutor sus. Capac de supapă, îi zic, pentru că așa se numește în program. da. Chiar dacă nu e capac de supapă, ar trebui să ai multe capaci. Trebuie să ai 16 capaci. Da, e interesant. Francezii sunt E interesant, dar trebuie să pun foarte încet, pentru că el aici are o deschidere
mare, dar în jos e un diametru mic, la o jojă normală și dacă pun mai mult se umple repede. Și ca să pun 7,4 litri cât dintre mașina asta, o să trebuie să pun cât un pic. Păi și zivălică. Măi, Cam deci- ce ar fi de făcut la mașină? Da. Deci ce am descoperit noi ar fi problema din kiloasă. Și ce ar fi de făcut, urmează să vorbim cu clientul, dacă o să fie de acord sau nu, sau ce hotărăște dânsul legat de reparații. Dar ca și problemă ar fi uzură în lagările de la axele cu came. Este o uzură prematură forțată și de acolo scapă presiunea de ulei odată. Și a doua problemă, care e tot pe chiloasă, este pe la tacheți. Uzură în tacheți și în corpul din chiloasă. Și automat doi factori care se pierde o presiune de ulei foarte mare. Care nu se pot rectifica. Cum? Care nu se pot rectifica. Da. Și automat ar trebui o chiloasă second hand într-o stare perfectă, e la alegerea clientului, sau una nouă, iarăși e la alegerea clientului. Noi decât avem problema pe masă și restul mai departe hotărăște el. Trebuie să ne interesăm care sunt costurile și să dăm până la urmă variantele. Și variantele și omul să aleagă ce vrea el. E alegerea lui, bineînțeles. E alegerea lui și o asumă. În funcție de dacă Da. e nou sau vechi. Bă, Dar- știi cine este câștigat din toată treaba asta? Nu. Eu, că am de Ei. filmat. Ei. Repede tu. Ei, o să vadă un material destul de interesant. Bine, să vedem ce hotărâre Ce hotărâre o să se ia. Da, dar cam asta e problema în mare parte și sunt factori, o să spui, da, dar de ce? Păi da, dar e suficient ce se întâmplă acum acolo ca și presiune de ulei, ca să se aprindă becul. Mașina nu are nimic, funcționează, motorul nu e stricat, doar că trebuie reparat, exact ca celălalt mașină. Păi și dacă nu se face acum intervenția asta, ce se întâmplă? Adică să montăm înapoi ce am demontat, Da, deci pur și simplu să nu fi venit mașina la noi. se distruge axa cu came, complet. Deci tot, Chiloasa, tot. Da. Da, se deci tot trebuie făcută până Da, la urmă. da. Pentru că presiunea de jos din vibrochen este o altă presiune de jos acolo, care nu are treabă cu presiunea de sus. Dar oricum, totul se distruge în timp. Da. De curiozitate, vrem să ne scrii și tu jos în comentarii dacă ai avut până acum probleme cu chiulasa și dacă ai avut ce probleme, pentru că nu cred că toată lumea a avut problemele astea. Sunați-l pe Vălică și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!